Am găsit la primul episod pe acest canal de YouTube. Astăzi, ca primul episod de pe acest canal, voi face un challenge la Ranked. Challenge-ul constă în a face 5 kill și buia, că nu sunt eu mare pro player avansat. Și da, voi da asta și voi reveni din lobby, nu știu. Voi vedea. Bun, am revenit din lobby. Am uitat să mă prezint, mă scuzați. Mă numesc Strat David Lucia, am 13 ani, sunt din Suceava. Mă joc Free Fire de aproape. Nu aproape. Mamă, ce lag am, frate. 5 ani. 5 ani maxim. Contul ăsta, am mai avut un cont înainte, de l-am pierdut pur și simplu, nu știu cum. Nu a fost banat. Am avut un prieten care intra pe contul meu și ne-a băgat hack. Mamă, avem Bermuda, foarte bine această mapă. Nu știu dacă voi v-ați întrebat ce este asta. Este o statuie, ce este asta? Și de ce se vede? What? Așa, voi să din un pic ca prima locație. Mă scuzați dacă sunt mai răgușit. Am băut apă rece și mă doare gâtul. Voi sări un pic. Challenge este să fac 5 kill și buia. Da. Așa. Bun, am ajuns un pic aici. Avem cutia asta, ce avem VSS-ul, nu cred, frate. Nu e bun VSS-ul. MP-ul, bun. Frate, ce emoție. Este și primul meu episod, deci mă magă. Îi spamez de rup. Mamă. Bun, un kill. Magul la putere. Complet. Mor, bun. 2 kill-uri deja. Spam. Bun, 3 kill-uri deja, frate. Bun. Chiar dacă fac mai multe kill-uri nu contează, deci contează să eu buie și am peste 5 kill-uri maxim. Bun, 4 kill-uri. Ce bine joc cu magul ăsta. Mai puțin emoția. Sper să nu mor cu ultimul slab. Ok. E player pe aici, nu-mi dau seama. Mama mea. Bun, 5 kill-uri. Am un player sus, cred. 5 kill, bun. Deci primul task a fost îndeplinit. A fost îndeplinit primul task. Al doilea este să... Task? Ce vorbesc, frate? Al doilea task este să fac buia. Am 5 kill deja, deci stop pe spate. Dar mai voi reveni când mai avea player, când mă voi bate. Bun, am revenit aici, vedem că aveam un player. Și magul. Bum, mamă, ce cafe am dat. Cu magul, de unde trage? Bun, 7 kg, frate. Mamă. Și dacă vă întrebați, avem bără ranked în dreapta sus acolo. Deci nu joc la Battle Royale sau chestii. Eu am rankam eroic 5 stele, nu știu, mi-a dat boți. Am mai făcut o dată la început challenge-ul, dar nu mi-a ieșit, așa că
trebuie să filmarea. Și asta este cam al doilea meci. De ce se mint în primul rând că primul meci n-am reușit pur și simplu. Ce bine, ce bun un arul ăsta. Mamă, că avem mai revive. Mai sunt 31 de pe joc. Mamă, ce laga. Bun, un metru. Bun, clear încolo. Knick Sakor. Ce nume de tryhard. Mamă, în două baterii astea, cred că mamă. What the? Frate, să vedem, am rămas în 4 HP. Magul la putere. Ăsta. Am rămas în 4 HP, mi-a dat. Bizonul. Mai avem player acolo, te dați player. Mamă, ce capuri am dat, n-am murit. Mor, băi. Ce slabă. S-a dus jos. Unde vine dropul. Nu te dus, băi, șobolanule. Am 8 kill-uri, frate. Hai, ieși. Ieși, șobolanule, mamă. Hai, șobolanule, ieși. Hai, ieși. Bun, na, șobolanule. Nici n-avea viață. Șobolanul, ce știu. Bun, aici sunt niște scheme schematice. Am 9 kill, frate, în moment 4 de 3. Cred că o voi lua. Cred că, mamă, ce gramatical sunt de asta, numai 4 la română. Mama, și voi realizați, mai sunt vreo 20 și ceva de zile și începe școala, vă dați seama. Ce repede a trecut timpul vara asta. Și n-am făcut nimic. Vă dați seama. Am 9 kill-uri. Dacă fac 10, dacă fac maxim 15 kill-uri, cel mai fericit copil. Am trebuie să-mi iau un scop. Bă, ce limbă vorbesc, bro? Scop, așa, scop. Mă scuzați. Ce mă sperie de urât ăsta. Cine de? Melcușorul, băi. Mai cumpărăm un pin și un scop de 4. Mă, e lângă mine. Trogonul ăla, mă. Unde ești, băi, șobolan? Nu cred că e la piatră. Da. Un cap. Bă, dar ce slabă, frate. Cu abilitatea. Cap. Nu fie, mă joc cu el, mă joc cu el. Mă joc cu el. Mă joc cu el. Bă, mă bate. Frate, ce slabă-s! Frate, sunt ultimul slab. Ultimul slab, frate. M-a bătut Omar 7 F8. Vreau să-l bag cu tigaia, frate. Vreau să-l bag cu tigaia, nu cred așa ceva. Frate, ce slab-s. Plus 26. Avea 0 kill și a făcut un kill pe mine. Ce slab-s. Da.
Voi spune că acest challenge a fost îndeplinit, deci ca să fie drept îndeplinit, voi juca un meci la Lone Wolf. Am fost ultimul slab, frate. Ultimul slab, mă scuzați, am avut 9 kill-uri și vreau să-l bag cu tigaia. Vreau să-l bag cu tigaia, frate, bă, ce slab îs. Luăm deagle ce avem, mă, ce arab. Bă, slab îs, frate. I-am luat la cheala cea mai mare. Haideți să vedem dacă îl batem pe asta e cel îndeplinit. Wow. Hai frate, vină cu a aici. Stai vorul, mă, nu mai la veste, mă la veste. Hai frate, tu nu-mi bag pe. Hai vorul. Am pus toate glorii, bă. În sfârșit, dacă m-am rămas 4 HP. Bă, era să mă bată arabul ăsta. Fa, ce numere. Era să mă bată. Vreau să zăi mea, dar nu și-o dat. Frate, mi-e ciudă, nu mai pot. Pur și simplu nu mai pot, arde nervi. Pun glurile sus, n-ar, ce fac? Cine intră? Aia. Mă bate, frate. Mă bate, mi-a dat vestea și m-a bătut. Nu cred. Bă, câteodată asta așa de slab, că hai să sperie tăți de mine ce slab. Armă de ambulanță. Lil bro mă spamează, nu. Avem părpitoare. Eu nu-i zic nu știu cum se pronunță. Se părpitoare. Cap. Am cap. Bate. Mamă, ce torpilă. Aruncați apă pe el, că... Da. Luați-l, încerc, nu mai are aer. Areavul meu, nu mai are aer. I-am dat un cap de eu sărit casca. Nu mai are cască, vărul meu. Uitați-l. Hai frate, 905. Și ultimul slab, i-am dat vestă. Am bătut din vestă pe Sarcuț. L-am bătut din vestă. Mama, ce armă să alegem? Alegem pe domnul Shotgun de 2. Hai, vedem dacă putem câștiga acest meci. Dacă îl câștigăm, challenge a fost completat. În loc de buia, facem buia la Lone Wolf. Stai, frate! Mamă. Da, două glanți mare și nu. Frate, l-am bătut la veste. Frate, ce nu poți da un cap. Ce am? Ce? Nu știu. M-a bătut ăla cu 0 kill-uri. Mă bate și ăsta. L-am bătut, dar la veste. Hai măcar un cap frumos. Da, bine că ai sărit. Bun, frumos. Și am luat buia. Așa că challenge a fost completat. 9 kill-uri, buia. Ce să zic, aș vă ruga să dați un like, un subscribe, un share, distribuire, cum se spune. Nu știu, eu am fost David, v-am pupat. Ciao, bă.